calm. Așa, bine așa, jos cu el, stop. Ține-te acolo, bine așa. Tot la fel. Tu jos. Ține-te de el. Stop! Bine. Așa, Mihai, foarte bine, la fel. Cu fente, jos. Ala e, mă. Hai că nu știe meserie, Mihai, ca tine. Calm. Bine, mă. Frumos. Așa, Mihai. Calm, la fel. Braț, picior. Nu? Ține-te de el. Bine, așa. Nimic. Nu mai da piciorul acolo. Așa! Hai, la fel. Din partea mea, pe sus. Jos la braț. Jos braț. Acolo. Lovește-l. Da. Bine așa. Nu mai lăsa. Să te ia de picior, deloc. La fel. Brațul, Mihai. Brațul. Jos. Ala e, mă. Așa, la fel. Brațul din față. Sus, jos. Jos, sus. Așa, sus. Ține-te de el. Bine așa. Calm. E bine, Mihai, mișcă-te, pe viteză, ieși. Așa, ține-te de el. Ține-te, trage-l jos. Așa, mă. Nu mai lasă-te, dați eu de greutate. Mișcă-te. Bine. Pauză. A doua. Arbitru și meciul numărul 2. Calm. Marin Alexandru Gabriel Giat. Popa Valentin Tigru. Ține de el. Numărul 2. Așa, Mihai, hai. Nu mai da piciorul așa, Ive. Se pregătesc Tudor Mihai Tigru. Mișcă-te. Mihailă Darius Tigru. Meciul Așa, numărul fete, 5. jos, sus. Și, braț de acolo, mă. Ține-te de el. Bine. Luptă! Așa. Jos, sus. Aia, mă. Tot la fel. La fel, Mihai, mișcă-te. Ciupește-l. Calm. Așa. Calm, bine acolo. Ala-i. Așa, mă. Calm, mișcă-te, Mihai. Așa, Mihai, ieși de acolo. Du-te spre el. Ține-te, așa, mă. Foarte bine, Mihai. Calm. Tot la fel. Mișcă-te, bine așa. Nu lăsa să mai vină pe tine, așa. Așa, Mihai, frumos. Așa, Mihai. Ieși de acolo. Ieși în exterior. Ține-te de el. Bine așa, frumos. Calm, mișcă-te. Bine. Ieși. Calm. Respiră. Așa. Frumos. La fel. Nota finală 70. Așa, Mihai. Stop! Ioana Popa. Se pregătește Ștefania Petrescu. Arbitrii. Câștigătorul celei de-a doua reprize și a meciului negru, Marin George Mihai Jat. Bine. La următor, gata? Da. La Gabriela. Ok.